găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi o să jucăm Horrorfile, un fel de Dead by Daylight. Și eu m-am mai jucat aici un pic, am level 6. Cheamă Deu Pro Gamer. M-am mers. Așa că mi-am pus Deu Pro Gamer. Deci să mai explic despre ce e jocul. Dacă nu știți Dead by Daylight, atunci nu o să știți nici ăsta. Trebuie să... Stai, dau un meci ca să vă arăt în timpul meciului. Bun, deci aici este un criminal. Stai că nu o să băga criminalul. Suntem 5 oameni. 4 oameni, 4 supraviețuitori și un criminal. Aici este criminalul ăsta, cultist. Și aici sunt niște personaje. Eu sunt ăsta, Deu Pro Gamer. Și acum mi-o băgat pe o mancă, pe o mapă, pe nume Bunker. Și noi trebuie să reparăm generatoare. Și după ce am făcut 5 generatoare, trebuie să ieșim pe ușă. Și eu am aici niște iteme, jos în dreapta. Și dacă dau chestia asta, doza, atunci mă face să alerg rapid. Și dacă dau inelul, atunci mă face să fiu invizibil. Și nu mă mai vede criminalul. Da. Ce noob. Da. Trec cu criminalul prin mine. Ok, fine. Acum trebuie să fugim. Reparăm și pe ăsta. Ăla l-a prins criminalul, săracul. Wait, mă ajut? Ok. Și aici poți să zici psico ăsta, așa se cheamă criminalul în joc. Thank you, mulțumesc, follow me, urmează-mă și help, ajutor. Poți să zici help atunci când ești în închisoare. A, da, și dacă te prinde criminalul, stai să mă duc la criminal să-l găsesc, să vă arăt. Dacă nu știu unde e criminalul, trebuie să caut aici. A, generator, lasă criminalul. Hai, criminale, omoară-mă, unde ești? Bine, până atunci, până când vine criminalul să mă bată, eu lucrez aici. Așa, omoară-mă. Așa. Acum am adrenalină și fug foarte rapid și dacă mai îmi dă încă o lovitură, atunci mă pune pe jos și dacă face chestiile negre deasupra mea, atunci o să fiu în închisoare. Și în închisoare pot să vină oameni să te ajute. De exemplu, cum vine ăsta. Și acum trebuie să apeși un buton, te ajută și acum, și uite, acum eu merg încet pentru că sunt rănit. Și acum asta îmi dă viață. Și dacă ești rănit, atunci ți se văd urme la picioare de sânge. Deci trebuie să apeși pe butonul ăla cu lacăt ca să... Acum îl ajutăm și pe ăsta. Ulu! Dă-te bă de lângă mine! Și dacă te bagi pe uși, asta e chestia, că trebuie să te duci pe lângă cât mai multe uși ca să nu te prinde criminalul. Da, loc am prins pe ăla. Sunt invizibil. Fraiere. Aoleu, nu mai sunt. Da, adrenalină. După ce mi se termină adrenalina, o să cam mor. Da, și mă bate criminalul. Și când zice power on, atunci înseamnă că ăștia pot să fugă. Adică pot să scape din joc. Și de obicei, când tu ești în închisoare și e ușa deschisă, adică power on, nu mai vine nimeni să te salveze, tot să duc la ușă. Da. Aici sunt ăștia 3 și eu sunt aici în închisoare. Acum nu contează. Și ăștia au ieșit și eu am murit. Și aici zice... Da, bun. Așa, bun. Trebuie să faci quest-urile astea. Eu sunt deja la Capture 2. Și dacă faci toate chestiile astea, misiunile, atunci o să primești, uite, Butcher, un criminal, și o nouă mapă. Aici zice Play a Survivor, când ești supraviețuitor. Eu l-am pe Gary și pe Jack. Așa. Și Play a Psycho, adică criminal. Asta e primul criminal. Butcher.
automat pe preferata mea și ăsta, vârcolacul. Și aici la level le vezi abilitățile. La criminal nu știu care sunt cele mai importante, dar la supraviețuitor știu că cele mai importante e viteza, adică speed, și medicina. Adică medicina te ajută atunci când e unul rănit. Adică când l-a scos cineva din închisoare, atunci când i-a dat criminalul o singură lovitură, atunci te ajută medicina. Adică eu îi dau foarte încet viață lui, dar dacă ai medicină mare, îi dai mult mai rapid. Da, acum trebuie să jucăm un pic ca să vedeți și voi cum e jocul. Deci în principiu trebuie să faci toate generatoarele. Eu dau pe ăla. Hai să vedem. Jocul merge chiar foarte bine. Da, nici acolo nu era generatorul. Aici. Facem generatorul. Și medicina te ajută și la aparatul generatoarelor. Adică cu cât ai medicina mai mare, cu atât ți se repară generatoarele mai repede. Bun, să vedem ce mai facem acum. Eu m-am mai jucat jocul ăsta și nu știu cât de cât. Aici e ușa. Ok, fine. Și asta e o tehnică foarte bună. Când mai ai un generator, 2 sau chiar 3, nu știu, atunci poți să te duci direct să aștepți la ușă, să facă cu echiperii tăi generatoarele și când le-or termina, tu scapi direct. Da? Pe ăla l-a prins, i-a dat o lovitură. Mamă, fugi. Bă, stai, Gigele. Acolo e criminalul. Mamă, ce s-a întâmplat? Bă. Își dă singur. Sau fuge criminalul după el? Ai, nu. Fugi, bă, Barosane! Haide, bă, Barosane, fugi. Ok, stai că mai știu eu o ușă. Îți 2 uși pe mapă. Ok, ăla l-o prins de încolo, nu-mi pasă. Bun. Olo, de ce fugiți? Asta țipa, de ce ciudat. Bă, du-te, bă, eu spring. Cu generator. Eu. Și acum trebuie să mergem la ușă. Cred că vine criminalul de eu fugit. Da, nu, măcar dacă să făceam generatorul, dar n-am făcut. Nu, stai, acum mi-am dat seama că... Stai, nu trebuie să fac generatorul. Lasă-mă pe jos. Da, nu trebuie să fac generator, pentru că acum nu o să mă mai salveze nimeni. Da. Sau mă salvează ăsta? Help, Gigele, ajută-mă! Bă, a trecut pe lângă mine. Nu pot să cred. Stai că poate vine asta să mă ajute. Da, nu prea cred. Da, bineînțeles. Da, asta e chestia nașpa. Tu faci multe generatoare și după aia te omoară criminalul, că că criminalul merge mai rapid decât omul. Și, na, după aia mori și ușa deschisă și aia fugă. Na, deci aici să vedem quest-urile. Get it to rank 2, 5. Level 6? Da, eu am level 6. Eu am level 9 pe Jack. Și pe Gary nu cred că trebuie, n-are legătură. Hai să vedem, să-i dăm. Da, și deci Get Gary pe level 5.
Jocul de prins. Ah, da, trebuie să-l iau și pe ăsta. Pe ăsta l-am luat deja. Trebuie să-l cumpăr și pe ăsta ca să pot să-l iau pe ăsta. Da, bine, deci... Asta e o misiune, să-l iau pe ăla. După aia să mai vedem. Gary Terrain 2, că trebuie să joc cu Gary. Craft a one compass. Asta la Gary era. Nu aici. Level. Da, ăsta. Trebuie să-l craftez. Prima oară. Stai. Nu. Aici la level. Nu, la skill. Prima oară trebuie să fac asta. Da, deci acum tot ce mai putem să facem să jucăm. Și stai să facem ce quest-uri mai am. Upgrade the workbench to level 2 in the workshop. Care-i workbench-ul? Că m-am uitat la asta și înainte. Asta? Nu. Da? Nu știu care. Ia, Jack le are? Nu cred că e. Stai, cred că știu unde. Create items. Numai nu știu care e workbench-ul. E workshop. Unde e? Ia, go. Și mă duce aici. Nu știu ce trebuie să fac aici. Nu știu. E bine, da, să dăm acolo. Le facem mai târziu. Acum trebuie să mergem cu Gary. Ia mai ce acum se de criminalul. Bun, hai să începem. Hai să vedem. Am iară mă băgat lângă ieșire. Numai bine că știu 2 generatoare aici. Așa, frumos, reparăm. Sicurăm, fugi! Follow me. Gigele, de ce fugi? Spune și mie, bă, bine, lasă. Olo! Când scrie aici, you are screaming in fear, criminalul te vede. Deci, cred că o să moră. Da, lasă, nu e problemă. Nu o să mor. Că dacă și ăsta vine la generator, atunci e clar că nu e criminal pe aici. Bun, eu mă duc să campez în față la ușă. Și când mai fac ăștia cu echipării mei 2 generatoare, eu scad direct. Easy. Aici e ușa. Să mai așteptăm pe aici. Generator, nice. Bă, și asta abia habar n-am. Deci dacă mă prinde criminalul acum, nu știu ce fac. Da, o să dau un rage cu din ăla. Fugi la ușă, bă! Haide, bă, mai rapid! Rapid! Mă, deschide-te! Deschide-te, bă, odată! Deci cel mai nașpa este atunci când ești aici în față la ieșire și îți dă criminalul, că criminalul de obicei trebuie să îți dea 2 lovituri ca să te omoare. Adică ca să te lase pe jos. Adică ca să te bage în închisoare. Dar uneori poate să mai dea și o singură lovitură, fatality direct. Și îți dă una de mor instant. Ok, da, din păcate i-am dat. Hai, de ce? Vreau să dau asta. Ce să fac? Bine, deci eu mai trebuie să dau aici. Să fac o busolă. Așa, asta. Și la Jack să iau pe asta. Am mai să mai jucăm un pic. Da, nu știu cu cine.
Get your account to level 7, ok? The workbench to level 2 in the workshop. Dar care-i workbench-ul? Nu e niciun item. Warehouse. Workshop. Da, habar nu am asta. Level object over. Vedem? Dar ăștia să iau pe asta egoistul. Și să fac acontul de level 7. Adică mai îmi trebuie vreo 3400 experiență. Cam așa. Hai să vă arăt și un meci cu Jack. Să vedeți care e diferența dintre cum repară el generatoarele și cum le face Gary. Gary le face mult mai rapid, are medicina mai mare. Mie mi se pare că cel mai bun jucător din asta e Mary, o fată. Deci ea merge foarte rapid și are cea mai mare medicină din tot jocul. Stai cum intru acolo. Deci e foarte bună. Hai, mă fac criminal. Da, bine, acolo. Eu repar aici generatoare liniștit. Iarăși. No, de ce fugi? De ce fugi? Gigele? Gigele, de ce? Explicăm și mie. No, iar de ce fugi în partea asta? Gigele! Bă, m-am băgat singur în pușcărie. Da, bine, dă-l încolo. Mă duc să-mi repar aici generatoarele liniștit. Aoleu, l-a băgat pe unul în pușcărie. Hai să văd dacă moare, că dacă moare mă să-l ajut, că s-a aproape de el. Hiloe. Nu l-au băgat. Bun, eu repar aici liniștit. Asta repară mult mai încet. Adică așa mi se pare mie. Ok, s-a reparat unul. Da, bine, asta Jack are și medicina mai mică. Deci e normal să facă mai încet. Bun, hai să căutăm, știu eu unde mai era o ușă. Nu e nimeni în închisoare. Ceau. Da? Eu cu asta suntem singurii care nu și-au luat damage. Mama, de ce fugi? De ce fugi? Vrei viață? Bine, hai că-ți dau. Mi se pare că fugi. Nu! Du-te, bă, lasă-mă pe mine să supraviețuiesc. Nu, dă-i în el. Dă-i în el, mă, nu mă omoră pe mine, please. Nu, era să mor. Nu, au șutat ușa. Rapid să intru și pe asta. Gata, am scăpat. Criminalul, asta e chestia, când te vede criminalul, cel mai bine este să fugi pe ușă. Adică să fugi prin uși. Că acel criminal, adică dacă vrea să meargă prin uși, trebuie să dea cu piciorul în ele până se rup. Și asta durează ceva. Deci, acum o să să mergem să-l ajutăm pe ăla din pușcărie. Sau să-l ajutăm, nu știu. Hai că merg după ăștia doi să vedem ce fac ăștia. Da, bineînțeles, ăsta-l ajută, e băiat bun, bă. Hai, ia știu. Suntem 3 Jack, bă. Bă, stai mă pe loc, mă, bă, vrei viață sau nu? No, criminalul iarăși! Dai în el, nu în mine! Please! No, vine după mine, nu pot să cred. Fugi, mârlane! Tor, pleacă de aici. Trebuie să ies pe ușă, Bine, acum dăm viață. Help! Țărane! Bă! Da, bine, dă-l încolo.
s-au reparat deja ăștia, mă duc să deschid ușa. Adică încă nu pot să o deschid. Mă duc să campez în fața ei, ca atunci când e gata să ies direct. Pot să moară ăștia toți, numai eu să ies. Asta e chestia în jocul ăsta. Că mulți se gândesc numai la ei și ceilalți mor în pușcărie. Da, aici e ușa. Bun. Acum nu pot să cred. Mă știut, mă, mărlanul ăsta. Hai, necrosule, ajută-mă și pe mine. Bă, l-a ajutat de 2 ori pe ăla și pe mine. Help! Hai, mă, vino și la mine, te rog eu. Bă, nu te mai plimba pe lângă mine și ajută-mă. Deci ce-mi vine să-l bat pe ăsta? Ajutor! Da, deci... pe ăsta fugărește criminalul. Asta mai e singurul în viață. Și cred că o să moară. Haide, mă, ajută-ne! Hai, mă, help! Help! Da, am murit toți. Porcărie. Ok, să vedem ce mai avem pe aici. 4.000. Complet de la asta. Ok, da, l-am de 6, bine, nu asta mă interesa. Ce, mă, într-o oră? 20 minute. Skill, ce e chestia asta? Asta, create items. Păi și nu poți să creezi din alea. Bă, nu mi-am făcut-o ca să o creez. Ok, bine. Abilități. Bine, nu-mi pasă și asta. Bă, asta e navigation. Stai, ce era la misiunea aia? Craft. Oleu. Și ăsta e craft one compass. Hai că am înțeles fix. Trebuie să craftez un compas. Da, bine. O să craftez după ce fac asta. Bun, cam atât a fost și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați la canal și ne revedem cu următorul episod. Pa, pa!